Bună, bună ziua tuturor! Bine v-am regăsit! Astăzi voi face un nou filmuleț, un video și vreau să vă vorbesc despre anumite mituri despre planete și, de ce nu, despre Mercur retrograd, după cum vedeți și în titlu. Um, Sunt câteva mituri care mie mi-au atras atenția când am început să mă uit cu mai multă atenție la astrologie, la harta mea natală, despre care v-am povestit în filmul anterior despre 2026 și cam cum să abordăm un pic perspectiva aceasta a hărților astrale. Este o hartă care ne arată un potențial al nostru către care tindem în această viață și de-a lungul mai multor vieți, dacă acceptăm să lucrăm cu această idee. Prin urmare, astăzi vreau să dezbatem trei mituri. O să vedeți imediat de ce am ales trei, pentru că o să tot revin asupra cifrei 3 în acest filmuleț. Primul mit este abordarea pe care am avut-o și eu la început și care se mai regăsește acum. Ce spun planetele, ce prezice harta mea astrologică, ce îmi spune astrologul, ce îmi spune horoscopul. Deci acest mit că cineva din exterior, cum ar fi planete, astrolog, horoscop, îți prezic soarta, îți prezic destinul și tot ce ai tu de făcut este să te duci, să asculți și așa mai departe. De aceea multă lume nici nu vrea să asculte din diverse motive. Ori să nu știe, ori să aibă impresia că nu se întâmplă lucrurile prezise de către cineva și așa mai departe. Haideți să intrăm un pic cu o altă perspectivă în acest mit, cum că planetele ne prezic soarta, astrologia ne spune ceva predestinat și așa mai departe. O altă perspectivă din care putem aborda acest mit este ideea că planetele ne invită să ne creăm soarta. Să ne gândim un pic la această perspectivă. Planetele emit continuu o invitație către noi prin a ne construi propriul destin, propriul drum în viață și așa mai departe. Deci, ele nu ne fac nimic nouă, noi creăm cu ajutorul anumitor energii emise de planete. Mai frumos spus, aș vrea să lansez ideea că alegerile noastre ne creează un destin, o soartă, să zic, o realitate de zi cu zi, dacă nu vrem să lucrăm cu ideea de soartă și destin sau ceva predestinat. Alegerile noastre ne duc pe un drum sau altul, indiferent dacă mergi la un astrolog și îți spune anumite lucruri ca potențial, dacă tu faci alt gen de alegeri, nu cele prezise sau nu cele văzute într-o hartă natală, atunci drumul tău în viață se schimbă complet și, practic, ne întoarcem la ceea ce am învățat de când eram mici, culegi ceea ce ai semănat. Apropo, alegerile pe care le-ai făcut într-o anumită perioadă a vieții îți pot creiona pe mai departe drumul tău. Suferi consecințele alegerilor tale, pentru că orice alegere vine cu anumite consecințe pe termen scurt, se mai pot repara, se mai pot modifica, dar asta implică o nouă și o nouă alegere. Prin urmare, aș vrea să avem prezent această idee că alegerile noastre ne creează drumul nostru în viață, o hartă natală și mai ales un horoscop, nu ceea ce se aude prin ziare sau la televizor, sunt doar frânturi câteodată foarte superficiale despre ceea ce ne indică planetele din harta noastră natală.
Deci, să rămânem cu ideea aceasta că alegerile noastre ne construiesc planul de viață și nu un horoscop, cineva din exterior ne prezice ce avem noi de făcut în viață. Aceasta ne dă o mai mare libertate de acțiune și ne face, cum ar veni, proprii noștri stăpâni. Noi ne conducem viața și nu ne lăsăm conduși de planete, cum se spune. Un alt mit despre care vreau să aduc o altă perspectivă este acela că planetele ne fac viața grea, mai ales când sunt retrograde, și ajungem imediat și la mitul cu Mercur retrograd. Planetele ne fac viața grea. Interesantă abordare. A spune că planetele nu ne fac nouă personal nimic. Planetele există, sunt acolo pe cer, într-o mișcare de rotație, au propriul lor drum în viața lor, cum se spune, așa cum și noi, ca fiecare individ, avem propriul nostru drum în viață. Planetele sunt și ele niște conștiințe, sunt mai mult decât ceea ce se vede și ceea ce ni s-a spus, așa cum și noi suntem mai mult decât acest corp fizic, și sper ca aceia dintre voi care urmăresc de câțiva ani buni, aproape un an, 2 ani de când scriu constant pe pagina grupului de Facebook Soul's Choices, sunteți deja familiarizați cu ideea aceasta că suntem mai mult decât ceea ce se vede. Prin urmare, și planetele sunt mai mult decât ceea ce credem noi, un bulgăre de pământ, o rocă solidă sau o acumulare de gaze, ceea ce se spune până în prezent despre anumite planete. Planetele emit și ele energii, sunt anumite conștiințe și noi emitem energii. Prin urmare, câmpurile noastre energetice, pentru că fiecare din noi emite un câmp electromagnetic, se știe deja, creierul emite un anumit câmp electromagnetic, inima, câmpul inimii, emite un câmp electromagnetic, dacă nu mă înșel, de câteva sute de ori mai mare decât cel al creierului. De aceea se spune să unim cele două câmpuri, să simțim prin inimă, care poate să cuprindă mai mult decât creierul, decât mintea. Revenind la ideea că emitem un câmp electromagnetic care se unește, se intersectează, acționează prin rezonanță cu celelalte câmpuri electromagnetice. Și rămânem la ideea de planete care și ele emit un câmp electromagnetic și cele două câmpuri, câmpul meu cu câmpul planetei, se intersectează. Și ce se întâmplă? Ceea ce emit eu din câmpul meu, o anumită frecvență, să zic, o anumită energie, hai să spunem că într-o zi emit foarte multă furie, care se măsoară pe o anumită frecvență, emit această furie în exterior, se intersectează cu anumite frecvențe de aceeași rezonanță și primesc înapoi ceea ce am spus la început, culeg ceea ce am semănat. Emit furie, primesc din ce în ce mai multă furie. Prin urmare, se pot naște conflicte, argumente, violențe și așa mai departe. Deci ceea ce emitem de la noi se intersectează cu ceea ce se emite în cosmos de către planete, pentru că și ele emit câmpuri de anumite frecvențe, și ajungem să participăm la ziua noastră, la ceea ce facem zi de zi, cu aceste energii și câmpuri de joasă frecvență sau de frecvență mai înaltă. Dacă emitem într-o zi foarte multă pace, liniște, bucurie, zâmbete pe stradă către vecini, vom primi înapoi genul acesta de emisie de energie, pentru că, așa cum s-a demonstrat în fizică, noi interacționăm pe rezonanță. O comparație foarte simplă ar fi, și cred că ați auzit-o de mai multe ori, stația de radio. Când alegi la radio o anumită frecvență,
de genul alegi tot timpul frecvențe înalte, de 100 de herți, evident că vei asculta, vei primi înapoi emisia, muzica, știrile, frecvența pe care ai întâlnit-o la acea frecvență de 100 de herți, frecvență joasă. Dacă tu, în schimb, vrei să muți frecvența și cauți frecvențe înalte, de 150 de herți, vei primi un alt gen de muzică, un alt gen de emisie și așa mai departe. Prin urmare, mitul că planetele ne fac ceva este o perspectivă limitativă, îngustă. O altă perspectivă mai înaltă ar fi planetele nu ne fac nimic. Noi, personal, prin ceea ce emitem, respectiv prin cuvinte, prin emoții, prin gânduri, prin alegeri până la urmă, pentru că alegem într-o zi să emitem un anumit gen de energie, un anumit gen de atitudine și motivație, interacționează cu ceea ce se află în câmpul exterior și primim înapoi exact ceea ce am emis. Ne întoarcem la aceeași idee că alegerile noastre, emisiile noastre, energia noastră interacționează și se întoarce către noi cu mai multă forță în funcție de ce am proiectat și noi în exterior. Tot din fizică știm că interacționăm cu câmpurile din exterior pe bază de rezonanță. Partenerii de viață ne alegem pe bază de rezonanță, prietenii din jurul nostru ne alegem pe bază de rezonanță, în funcție de atitudinea noastră în anumite zile, avem chef să vorbim cu anumiți prieteni față de alți prieteni în funcție de cum se întâlnesc energiile noastre și pot crea un câmp comun. Invitația din partea planetelor este să ne schimbăm perspectiva că ele ne dictează din exterior către viața noastră, ne prezic viața noastră, ne fac viața mai grea, deci iar o idee că exteriorul ne dictează nouă interiorul. Invitația este să ne privim noi din interior către exterior, către ce emitem și să coparticipăm, să co-creăm. Nu sunt foarte fan al acestui cuvânt de co-creație care este utilizat peste tot. Aș spune să colaborăm împreună cu energiile planetare, cu energiile planetelor, cu conștiința planetelor, dacă vrem să privim planeta mai larg, și să colaborăm, să creăm împreună cu ele din ce în ce mai frumos. Este invitația de colaborare, de participare în a ne construi o realitate zi de zi, ce vrem noi să facem în fiecare zi, pe frecvențe mai înalte, pe energii mai ridicate, pe bucurie, dragoste, împlinire și multe zâmbete. Deci sper că aduceți un pic o altă perspectivă și nu mai așteptați ca din exterior astrologul, horoscopul, harta natală sau chiar planetele să vă prezică, să vă ofere pe tavă ceva. Din contră, puterea este înapoi către noi. Noi emitem, noi alegem, noi decidem și din ce facem noi efectiv, ceea ce este în controlul nostru, alegem din mediul exterior, din mediul energetic, prin rezonanță, ceea ce ni se potrivește cel mai mult. Al treilea mit despre care vreau să vorbesc, deci ajungem la 3 mituri, este despre retrogradări și ajungem imediat și la Mercur, pentru că este planeta despre care se vorbește cel mai mult, că e Mercur retrograd. Ce face Mercur retrograd? Îmi strică viața, îmi dă totul peste cap, iar este un mit. Retrogradările sunt funcții, să zic, sau stări ale planetelor, așa cum se privesc din perspectiva noastră pământeană. Este, să zic, ca butonul on-off, sau o altă comparație ar fi mersul direct sau mersul în marșalier, mersul retrograd, în calea mașinii. Fiecare planetă, din perspectiva noastră pe Pământ, are o perioadă în care merge direct,
în circuitul ei în jurul Soarelui, în cadrul sistemului nostru solar, și o anumită perioadă de timp în care teoretic merge înapoi. Pe cer nicio planetă nu merge înapoi, ele toate merg înainte și își fac în conjurul Soarelui, dar din perspectiva noastră pământeană, mai ales când ne uităm la hărțile astrale, putem spune că retrogradările înseamnă o, o mișcare înapoi a planetelor. Planetele când retrogradează înseamnă că pe o anumită porțiune de hartă sau să zicem de drum în jurul cercului zodiacal, parcurge acea porțiune de drum de 3 ori, iar ne întoarcem la cifra 3. Direct, parcurge punctul AB în mers direct, apoi de la punctul B se întoarce înapoi la A, înapoi, retrograd, și apoi o ia din nou înainte. Deci, o dată, de 2 ori, de 3 ori. E ca și când planeta bătătorește de 3 ori o anumită porțiune de drum din harta ta cu obiectivul ca să-ți arate anumite perspective neînțelese până în acel moment și care e momentul să iasă la iveală. Deci a spune că retrogradările sunt o binecuvântare în viața noastră aici pe Pământ, pentru că aduc la lumină ca o lună plină. Luminează niște lucruri din inconștient, din subconștient, ceea ce nu ne dăm seama, nu vedem, nu conștientizăm, nu realizăm și dintr-o dată, pentru că se plimbă de 3 ori, ajungi să zici, wow, acum am înțeles. Deci este o perioadă fantastică, orice retrogradare a planetelor, de reîntoarcere către sine. Iar ne întoarcem către interior, de unde trebuie să ne facem, sau ar fi ideal, nimic nu trebuie în viața aceasta, ar fi ideal să putem alege din ce în ce mai bine, din ce în ce mai conștient și mai cu intenție. Deci, retrograd se spune de multe ori că sunt toate cuvintele care încep cu re. Reevaluare, reorganizare, regândire. Îmi place să o gândesc ca un respiro, ca un moment de repaus. Repaus, respiro, retrograd. Iei lucrurile un pic mai încet pentru că ai timp de 3 ori cât se mișcă planeta pe acel segment din harta ta natală, să te gândești altfel, să conștientizezi, să-ți vină niște perspective mai înalte despre o problemă sau alta. Mercur retrograd este atât de faimos pentru că este planeta care retrogradează, face această mișcare triplă pe anumite porțiuni din harta fiecăruia de 3 ori pe an, iar apare cifra magică 3. De 3 ori pe an este planeta care retrogradează cel mai des în cursul unui an, prin urmare auzim frecvent, iar retrogradează Mercur. Venus retrogradează cam la 1 an și jumătate, 18 luni, și Marte retrogradează cam la 2 ani. Aceste 3 planete fiind cele mai apropiate, să zic, de planul nostru personal de zi cu zi și doar pe ele le menționez aici, dar fiecare planetă din sistemul nostru solar retrogradează. Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun, Pluto, o dată pe an, 6 luni sunt în mișcare directă, aproximativ 5-6 luni, și 6 luni în mișcare retrogradă. Fiind perioade atât de mari, nici nu le mai băgăm în seamă, dar simbolistica este aceeași. De ce Mercur este atât de important și de ce ne scoate în evidență de 3 ori pe an, bătătorind de 3 ori același segment din harta noastră natală? Și curios sau nu, perioada în care merge înapoi este în jur de 3 săptămâni, iar apare cifra 3. Și curios sau nu, cifra 3 este simbolul creației.
Aduceți-vă aminte cu ce am început acest filmuleț despre invitația Universului, invitația planetelor de a crea împreună cu ele, de a colabora și a participa împreună la ceea ce ni se întâmplă în fiecare zi. Mercur, de 3 ori pe an, timp de 3 săptămâni, ne invită de fiecare dată să creăm împreună cu el lucrurile diferit. În loc să vedem Mercur retrograd ca un baubau, ca ceva care ne dă viață peste cap, ne sperie, ne încurcă, ne dărâmă planurile, ne face ziua mai grea, aș vrea să reformulăm această perspectivă, să-l gândim ca un mesager. Este un mesager al cerului, un mesager de sus, care ne aduce anumite informații, mesaje din ceea ce nu se vede, să-l numim așa, din inconștient, subconștient, lumea energetică, lumea subtilă, spuneți cum vreți voi, ne aduce aceste mesaje la lumină, ni le aduce cumva pe mintea conștientă și să putem spune la finalul acelor 3 săptămâni: wow, nu mi-am dat seama de asta până acum, dar acum văd lucrurile diferit. Deci, chiar este invitația Universului de a colabora împreună cu nu numai Mercur retrograd, dar cu orice planetă, mai ales în postura de retrogradare, să ne respirăm un pic mai mult, să luăm viața un pic mai cu calm, ca să identificăm timp de 3 săptămâni aceste semne, aceste mesaje, cum spuneam, mesajele sufletului, mesajele intuitive, care apar la suprafață. O altă informație importantă despre cum se conturează aceste retrogradări ale planetelor și cum ne ajută ele efectiv să realizăm niște lucruri, este un ciclu, cum am spus, de 3 pași, direct, retrograd, direct. Tot acest vântureală, să zic așa, de 3 ori se numește un ciclu de retrogradare al unei planete. În prima parte a acestui drum, a acestui ciclu în care planeta merge direct, Mercur merge direct, de obicei apar la suprafață, ca să începem să observăm un pic mai cu atenție anumite situații, vin oameni cu anumite mesaje, se întâmplă anumite experiențe care încep să ne arate despre ce anume avem noi de înțeles mai mult, ce anume avem noi de aprofundat în această perioadă. După ce apar aceste prime semne, în prima perioadă, în prima trecere a planetei direct, se întâmplă retrogradarea propriu-zisă, planeta merge înapoi, merge retrograd. Atunci e nevoie să respirăm, cum am zis, respiro, repaus, reevaluare, reorganizare. Atunci de obicei se bușesc lucrurile. De ce? Situațiile care au apărut în prima parte se agravează. Se ajung la un apogeu, la o culminare, ca chiar să te oprești să zici: wow, iar se întâmplă lucrul ăsta, de ce mi se întâmplă acest lucru și ce am eu aici de înțeles la un alt nivel. După ce faci această înțelegere și ai perioada de 3 săptămâni cu Mercur retrograd de a înțelege diverse situații din viață, ți se oferă șansa din nou, când planeta repornește direct, să vii cu soluții ingenioase, mai creative, pe care pur și simplu nu le percepeai la începutul acestui drum. Du-te, vino de 3 ori. Retrogradările înseamnă lecții neînvățate la un nivel spiritual înalt, la un nivel karmic. Deci orice planetă retrogradă care există în hărțile voastre natale înseamnă niște lecții cu care vii de mult timp și pe care eviți, refuzi, nu le înțelegi pe deplin și ele persistă, vor exista acolo atâta timp cât tu nu îți iei aceste momente de respiro, de repaus, pe retrogradări, mai ales acum cu Mercur retrograd, ca să le înțelegi din ce în ce mai bine. Și nu întâmplător vorbesc de Mercur retrograd chiar astăzi, când filmez pe 11 februarie 2026, începe parcursul de cicluri de retrogradare al lui Mercur în 2026. Este
prima invitație din partea mesagerului Mercur de a lucra împreună cu el și de a observa anumite tipare repetitive pe care încă nu le înțelegem în viețile noastre. Între 11-25 februarie parcurge etapa directă, între 26 februarie 20 martie merge înapoi, este retrogradarea propriu-zisă, între 20 martie și 9 aprilie o ia din nou înainte și apoi iese cu totul din acest segment pe care îl parcurge de 3 ori. Deci să începem să fim atenți chiar începând de astăzi la ce apare în fața noastră, ce mesaje care pot veni prin oameni, care pot veni prin intuiție, care pot veni prin semne din acestea mai subtile, pot veni prin știri, prin vești. Deci la fiecare va fi cât un mesaj deosebit, unic, pentru că noi suntem unici și fiecare va avea de înțeles în această perioadă de aproape 2 luni de zile cât se întâmplă tot ciclul, dar mai ales în cele 3 săptămâni în care Mercur o ia înapoi, chiar se întâmplă retrogradarea, avem de înțeles lecțiile noastre neînvățate de mult timp. Se întâmplă în Pești, este ultimul semn al zodiacului, este un semn deosebit de exigent, deosebit de pretențios, care aduce mesaje foarte, foarte profunde de la suflet. Prin urmare, atenția noastră trebuie să fie extrem de mărită, extrem de prezent să fim pentru a identifica ceea ce apare din nou și din nou ca lecții neînvățate. Acolo respirăm, conștientizăm, ne dăm seama ce repetăm și poate nu ies lucrurile bine și încercăm să venim cu soluții mai creative. Mai creative, ne dăm drumul la imaginație, astfel încât soluțiile să devină din ce în ce mai bune și noi ne creăm propria noastră realitate. Cam atât am avut astăzi de povestit, să vă ajute pe următoarea perioadă și să ne raportăm un pic la energiile planetare, la mediul cosmic care ne înconjoară dintr-o altă perspectivă, pentru că noi influențăm într-o mare măsură ceea ce se întâmplă în jurul nostru prin emisiile noastre de orice fel, fie că le conștientizăm, fie că nu, iar planetele doar rezonează și ne răspund înapoi exact pe frecvența, pe emisia pe care noi am pus-o în univers. Vă doresc din toată inima să trăiți înalt, să trăiți creativ, imaginativ și să realizați că sunteți mult mai puternici decât ați crezut acum pe 11 februarie, când se va termina acest ciclu al lui Mercur retrograd, și să-l percepeți ca un mesager al sufletului care va aduce mesajele necesare în acest moment. Să vă fie de folos și ne revedem cu drag pe pagina de Facebook, să subscrieți și la pagina de YouTube, unde voi continua să mai pun astfel de filmulețe cu mesaje interesante și care poate vă ajută în parcursul acestui an. Ciao, ciao!